Bine am găsit la un episod. Azi ne vom juca ceva, nu mai știu cum se numea. O să ne punem un număr de mașină. Hai să fie fix primele 3 litere din numele meu. Și vă urez un an nou fericit. Nu am... Da, trebuie să ne dea ceva optism. Pentru că în... De ce e mașina invizibilă? În fine. În videoclipurile de aventurile lui în episodul 24 și 25, am vrut să fie așa, să nu zic, așa că zic în ăsta. Și hai frate, dă un colo de treabă, ia curbă! O să dau restart. Da, trebuie să mai ne bagi o reclamă. Mă, nu știu, mă, mi se pare o chestie, o alegere extrem de proastă că bagă atâtea reclame. Acum știu cum vine. Bă, ia curbă, nu... Da, lasă că mai m-am jucat jocul ăsta cu câțiva ani. Da, știu cum se joacă. Bine, botul ăsta nu știe că eu știu. Adică știu cum se joacă, că dacă știu cum se joacă, asta nu înseamnă că și să joc. Da, o să dau boostul ăla sau nu, sau da. Sunt orb, nu văd alea. Bun, aici se termină turul, pun pariu. Acum când trebuie să-l întrec pe McQueen. Acum e un fel de... Ok, McQueen a trecut prin alea. Nu vreau să știți cum apăs pe ecranul de la telefon. Și în episodul de azi vom juca acest tutorial și mașina noastră este invizibilă pentru că, de ce nu? Ciudat, foarte ciudat. Poți să-ți cumperi de-astea. O să ne cumpărăm și noi, dar momentan e episodul 1 și jucăm astea. Nu astea. Astea. Dacă vreți să jucăm și ale. Deci o să jucăm în episodul ăsta America, America, aia să bine scrie acolo sus, USA, așa se citea. În fine, Brazilia. De-astea și o să facem deci episodul 1, 2, 3, 4, 5. În episodul ăsta o să facem astea. Așa că hai să începem. Da, sigur o să fac atât de multe gemuri. Ce lag a fost. Și acum avem toate mașinile de World Grand Prix, nici nu mai văd mașina că nu știu, mă gândeam la altceva. La cai vers pe pereți, nu vă gândiți la altceva. Că dacă vă gândiți la altceva, vă bat. Cum să vă bat dacă nici măcar nu știu cine sunteți. Și vorbesc aleatoriu pentru că n-am ce face că e 12 noaptea.
Și după cum am zis, mașina e foarte ciudată că e invizibilă. Da, facem gaming. Bă, du-te, bă, Carla. Și episoadele cred că vor fi mai lungi puțin. Pentru că, ei, facem 4 hărți. Și nu durează puțin. Și voiam să mă joc cu jocul Cars Fastest Line, dar nu mai se găsește pe magazin Play. Așa că l-am căutat pe Google și fac câteva curse și după gata. Îmi dă ceva să se încarce și nu se încarcă deloc. Am stat o zi și nici 1% nu s-a încărcat, adică filmează, e ok. Locul 4 pentru că n-a deblocat ambele levele. Hai să jucăm pe levelul 2, nivelul 2. Mai ne dă o reclamă cu niște roboți. Start și Todoroki, toate sunt aproape toate mașinile din World Grand Prix, pentru că uite, sunt ăștia din povestiri din Valea Radiator. Stați mă puțin. Putem începe din nou. Îl depășim pe Max Schnell. O depășim pe Carla. Îl depășim pe Jeff. Nu mai îl depășim pe Jeff. Carla ne-a depășit. Dăm un boost. Ar trebui de la Mocer la aia să nu văd. Dar eu văd. Nu, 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 nu. Uită-te și tu, deci dacă intri pe... Asta e gata, ești dus. Mort. Și vreau să vă spun ceva. În episodul 25 din aventurile lui Fulger McQueen, McQueen Carbon sunt două mașini carbon, de fapt. McQueen-ul din prima parte, nu chiar din prima, că n-are două părți. McQueen-ul atunci când a zis că sare și după a zis Kabuto înainte să sari, nu știu ce a zis, și după s-a schimbat mașina, alt McQueen Carbon, și l-am pus pe ăla. Un videoclip. Nu știu, videoclipul a fost destul de scurt, dar așa sunt toate videoclipurile, episoadele, pentru că totuși e o serie din aventurile lui Fulger McQueen. N-a fost niciodată un episod lung. Mini-filmele ce au fost puțin mai lungi, vreo 6-7 minute, dar așa, în rest... Și apoi prin pe ăștia. Deci aș vrea să fac un mini-film pe sezon. Poate o să fie mini-filme poate și la Aventuri Ninja. Așa, câte un mini-film pe sezon.
Și sezonul 3 a ajuns la jumătate. Și nu va avea doar 50 de episoade, cred, că așa am făcut și la Blocați în Joc, am zis că va avea 5 sezoane și a avut 4. Și cum au fost 12 episoade total în serie, adică n-a fost wow. Că după a venit Aventure Ninja și de-aia a trebuit să opresc seria. Dar dacă vreți, să o readuc. Și o să intre iar în joc. Dar vreau să vă zic ceva care pot zice că l-am inventat pe moment ca să aibă sens. Bine, nu chiar acum, dar McQueen, în Blocați în Joc, știți că el a fost un jucător, chiar dacă a zis câteva chestii că el nu n-ar fi. Da. Atunci când a terminat jocul și au fost toți teleportați la loc, atunci McQueen s-a teleportat el, jucătorul. Și o să vă întrebați, bă, dar ce naiba logică are asta? E, niciuna, pentru că e, nu știu cum pot să numi, episodul meu, fac ce logică vreau. Pot să-l fac pe, nu știu, pot să fac mașina, nu chiar, pot să fac, bine, ar merge și cu o mașină, da. Pot să fac Katana V11, pot să fac avion. Adică, cine știe, trebuie să, nu știu cum să explic, în fine. Cum a fost Revelionul? Am luat o cutie de asta. Și acum de asta. Și acum de asta, de asta, de asta, de asta. Și dăm un mini boost, dar degeaba. Ba da. Dar nu e degeaba, stai că nu s-a terminat aici. Tu, nu. Uită-te și tu la Francesco. Bă, Francesco. Pe bune. Ce mi-ai făcut, băga mi și picioarele. Lele. Și acum mă prinde buz din spate. Hai, nu, o să mor, o să mă facă praf, o să mă facă praf. Nu știu cum ai putea să faci asta, să câștigi. Nu mă știu, dar parcă am câștigat odată. Odată în viața mea am câștigat și eu la chestia asta. Dar cum dai boost, te duci lângă ei, gata, te iau din nou. Uite-te cum se îndepărtează Francesco. McQueen, de ce trece prin obiecte? De ce? Nu, gata, asta am fost. Nu e corect, ăștia nici nu trebuie să se ferească boții. Little Piggy. Ciudat, da. Înainte.
de toate. Să ne cumpărăm un ăsta care să iasă. Dar știu că există și alte mașini. Oh, da. Oh, nu aici. Și nu sunt, adică sunt diferite. Care credeți că este cel mai mult în evidență? Eu zic ăsta. Dar nu știu dacă o să mă... Bă, dar de ce dau pe culoare? Da, la astea le-am mai văzut eu. Uite, mașina asta mi-ar plăcea. Poate asta, da. Ia să vedem. Na, asta nu prea are. Și ajungem din nou. Bun, o iau. Sunt foarte sigur. Și acum jucăm nivelul 4, care este ultimul. După ce terminăm nivelul ăsta, o să facem al doilea episod, care o să fie în Brazilia. Acum parcă se vede altcumva, nu? Parcă nu mai se vede mașina așa invizibilă. Da, am luat și eu ceva cutie de asta. Numai cutie n-am luat, am luat mocirlă. Da, cauciucul ăla parcă era special pus acolo. Bă, da, Carla asta. Dă-te, bă! Uite cum îți fac, uite cum îți fac. Da, m-a prins și Maxnel, care era spate, sunt pe locul 7. Bă, dar mașina asta nu prea are viteză. Nu vi se pare și vouă? Na, acum să... Bine, și ce e drept și Max ăsta să pune în fața mea, adică boții ăștia se pun special ca să nu iau eu toate alea. Nu știu. Mașina asta cred că o să o folosesc în Brazilia versus Carla. Uite și tu cum se îndepărtează. Merge mai încet, nu e upgradată, ce e drept și eu am dat banii pe asta în loc să o upgradez. Dar de ce mașina e invizibilă? Asta chiar nu știu, e foarte ciudat. A, gata, o prind. Uite, ca să nu iau eu asta, vezi? Vedeți? Stânga, dreapta, da, vreau să vă dau o veste. Știți serialul meu Cars del făceam mai degrabă. Că a avut 2 episoade. Nu mai va avea intro pentru că nu mai am chef și... Na. Deci seria o să fie ca videoclipuri normale, ca asta, ca am scos intro. Mă, dar 4 ture și i-am făcut doar 2 minute.
O să-l prinde pe boost. Lan. Ho, cât te-am luat. Stânga-dreapta, nu boscheți, mocirlă. Dacă mă scurg la fel, mi-are și un turul ăsta în cât? Într-un minut, cred. Credeți? Nu, eu nu. Am zis că poate. Bine, n-am zis așa. Ia uite pe cine avem aici. Mama mea! McQueen și Francesco se trec. Și Darky rămâne în urmă și se duce naibii. Hai mă, nu mai te băga. Păi că mă țin... De ce trebuie să fac melodii? What the fuck? Hai, dă-te, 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 dă-te. Hai, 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 hai. Nu! Nu! Coșmarul! Credeam că e finalul cursei. Aha. De ce? De ce mi se întâmplă asta? Hai, bagă puțin boost. Mă împinge boost. Bă, dar uite ce viteză bagă boost când mă bag eu în fața lui. Adică câtă viteză prind. Și așa. Cu boost trebuie să-i prinzi pe ăștia doi. Bă, ăștia să zicem că-s boșii. Pe harta asta. Bine, tot McQueen acolo pe lumea lui Carla. Bine, pe lumea în Brazilia. O să fie pe locul 2, adică o să fie din ăia șmecher și Francesco pe 3, pentru că Carla o să fie pe primul loc, pentru că e, înțelegi, de doi traseul din Brazilia și e din Brazilia. Cred că Brazilia urmează, după urmează Germania, Japonia și Italia. Nu, uitați-vă cum dispar din ecran. Uitați-vă cum dispar. Aia e bossul lele. Reușesc să fac ceva? Nu. Ce-am făcut? Locul 2 l-am întrecut pe Francesco. Good. Și bine, astea toate, Japonia și după ce, astea toate sunt deblocate, dar na. Hai să ne modificăm și noi puțin, nu mai știu de unde o modificai, în fine, asta a fost episodul, pa, pa.